România se afla pe locul 5 în lume la resursa de aur. Anul trecut, în statistica mondială, noi nu mai apăream deloc. Să se fi terminat aurul? Nu, îl avem, doar că nu mai putem ajunge la el. O parte stă ferecat în minele pe care s-au îngrijit alții să ni le închidă, spre binele nostru. Cealaltă parte, substanțială, a ajuns pe la diverse companii străine, oferită cu tradițională ospitalitate românească de diversi binefăcători de neam. Atât de drăguți am fost, încât privaților români le-am dat peste mână dacă au îndrăznit să ceară acces legal la vreun zăcământ. Astăzi o să vă spunem povestea aurului românesc așa cum n-ați mai auzit-o niciodată și de la oameni care n-au mai vorbit până acum. O să vedeți cine ne-a trădat, cine ne-a vândut, cine a profitat. Și dacă la sfârșit o să vă vină să scrâșniți din dinți, scrâșniți. Ni s-a întâmplat și nouă. Undeva în talpa apusenilor, pe sub păduri seculare și ape curgătoare, zace îngropată o comoară unică în lume, a noastră, a românilor. Uite la melele. Uite, acum a apărut aur. Hai ce mișto a apărut. No, ăsta râde, veniți să vedeți cum râde acum cu adevărat aurul descoperit. De miliarde de ani. Deci ăsta este aurul de 24 de carate. Nu e doar de 24 de carate, e și nativ, adică se găsește fix așa, bucată de aur, nu ascuns în minereu. Și e atât de frumos și de rar acest metal al nostru, încât peste milenii străinii nu s-au dat în lături de la nimic ca să-l aibă la ei. Suntem o mină care am produs aur pentru toate imperiile Europei. Am poleit principalele capitale ale Europei cu aurul nostru. Istoricii spun că acum 2000 de ani romanii au făcut petrecere de fericire că au dat peste comoară. Tot imperiul a cântat și a dansat 123 de zile, iar un an întreg au fost abolite taxele și impozitele. Uite, ăsta nu aur. Aici conține aur totul. Și de toate formele, roz, verde, negru. E spectaculos, e o încântare. Comuniștii l-au exploatat și ei masiv și tot n-au reușit să-l termine. Cea mai bogată și cea mai mare cantitate de aur s-a scos de la Brad, de la gura Barza. În câțiva ani s-au scos 10 tone de aur pe an. Și în capitalism s-a scos aur și tot nu s-a epuizat. Vedeți cum se ține aurul? Uite, vedeți? Opa, perișorii. Nu, acolo puteți studia cu lumină. Cu riscul de a vă enerva, repetăm, atât de bogați suntem încât doar din aurul scos până azi dintr-o singură mină, noi toți am putea trăi